Bună ziua! Ne aflăm în Piața Unirii din București, lângă Fântânile Mari. Iată, acolo în față este magazinul Unirea. Aici în stânga, la parterul acestui bloc, este stația de metrou Unirii 1. Iar drept în față este Palatul Parlamentului și Piața Constituției. Dealul Mitropoliei este în spatele acestor copaci. Cum vă spuneam, aici sunt Fântânile Mari. Este inima capitalei. Sunt în această zonă concentrate majoritatea instituțiilor importante din România și din București. La 700 de metri de aici, în direcția aceea, chiar lângă Piața Constituției, avem ansamblul Alongside Unirii Fountains, un imobil cu apartamente premium, cu finisaje de foarte bună calitate, încălzire în pardoseală, și avem apartamente cu 2, 3 și 4 camere. Dacă îți dorești să te muți în această zonă, sună-ne la 072 99 22 668 și hai la vizionare. Vei locui în inima capitalei. Este o ocazie rară. În direcția aceea este strada Justiției 57. Hai, sună azi la 072 9922 668. Mulțumim!